to talk to my son that came from Los Angeles. Efectiv am vrut să fim împreună cu dumneavoastră We really wanted to be here together with you pentru că dumneavoastră reprezentați o comunitate puternică, nu numai ca biserică, because you represent a very strong community, not just as a church, dar prin calitatea extraordinară pe care o au membrii bisericii noastre și comunitatea dumneavoastră. but you Ca oameni. demonstrate it through the quality of who you are as people and as members of the church. Oameni mai frumoși și mai deștepți ca dumneavoastră, Beautiful and smart people like you, atât de curați la suflet clean in the soul, și atât cu mult bun simț, with a very good intention, chiar puteți deveni nu numai modele de urmat, you can become good role models, dar în același timp sunteți simbolul și reprezentați but at the same time you are the symbol and representative seva sănătoasă of a poporului din care proveniți. the health of the people that you Romania. come from, the Romanian people. Iar faptul că această minunată țară, Canada, v-a primit cu brațele deschise, It is beautiful that Canada has opened their arms to you. demonstrează și dă un mesaj foarte clar It în demonstrates multiculturalismul, and gives a very clear multicultural message multiculturalismul canadian din in the Canada, multiculturalism of Canada, că există o comunitate română that there is in existence a Romanian community de oameni demni, of people that are honest, de oameni frumoși, beautiful people, la trup și suflet, of the soul and the physical body, creștini și care cred cu adevărat în Dumnezeu. faithful Christian people that believe Vă mulțumesc in foarte God. mult Thank you very much. și totdeauna veți avea în noi un suport. You will always find in us a support. Suntem obligați din când în când să închidem și ușile We la are from time consulat to time told that we need to close our doors at the consulate peste noapte, overnight. dar în cursul zilei le avem deschise pentru dumneavoastră. During the day, they are open for you. Vă mulțumesc foarte mult. Thank you very much. Mulțumim, excelența dumneavoastră, domnule consul We Ovidiu thank you Grecean. to the excellence of Ovidiu Grecea. Dumnezeu să vă binecuvinteze May the Lord bless you cu sănătate, with health, cu viață with life, și cu credință. and with faith. Să ne trăiți multe zile. May you live many days Binecuvântați. and blessed. Aș vrea în momentele care urmează I'd like in the moments to follow să ne închinăm lui Dumnezeu. to worship God. Trăim aici împreună cu dumneavoastră, frați canadieni. We are here amongst Canadian brothers and sisters. Modelul nostru este Domnul Iisus Hristos. Our model is Jesus Christ. Și am vrea să călcăm împreună cu voi pe urmele Lui. And we'd like together with you to follow his footsteps. Aș vrea să ne închinăm acum I'd like to worship now cu rugăciunea care Domnul Iisus Hristos ne-a învățat. with a prayer that Jesus taught us, Este numită rugăciunea domnească Tatăl nostru. our Heavenly Father. O să o rostim în limba română. We will say it in the Romanian language. Dacă considerați vă atașați să o rostiți în limba engleză, cei care vorbiți limba engleză, You're welcome to say it in English if you speak English. sunteți bineveniți împreună cu noi. You're welcome to join in. Veniți să ne ridicăm pentru acest moment de rugăciune. Please stand up for this moment of prayer. Când vom încheia acest moment de rugăciune comună, When we will close this common prayer together, eu voi continua să mă rog pentru dumneavoastră, I will continue to pray for you pentru domnul consul și oficialitățile românești, and for the Mr. Consul and all the officials of Romania, pentru guvernul canadian, for the Canadian government, pentru comunitatea canadiană for the community, Canadian și apoi community, pentru mâncarea pe care o avem. and then for the food that is before us. După rugăciunea aceasta, After this prayer, o să veniți să serviți. please come and help yourselves. Biserica Română Betel ne-am hotărât să oferim acest barbecue ca semn al frăției și prieteniei As a friendship and brotherhood cu românii și canadienii with din our această Romanian arie. and Canadian people from this Și area, toți ceilalți care veniți ca să fiți împreună cu noi. and all those that are coming to join to be with us. Veniți să ne rugăm împreună. Please join us in prayer.
Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, Our Heavenly Father, Dumnezeule veșnic, God that is eternal, ne închinăm înaintea Ta. we worship before you. Recunoaștem că ești singurul suveran în cer și pe pământ. We recognize that you are the single sovereign over heaven and earth. De la Tine avem viață From you we have life, și prin Tine trăim și astăzi. and through you we live today. Mulțumim că L-ai dat pe unicul Tău Fiu We thank you for your only Son să vină din cerul Tău, to come from să heaven, moară pe cruce, to die on a cross, să ne ierte păcatele to forgive our și sins, noi să credem în El and that we believe in și Him să-L urmăm. and worship Him. Suntem aici să ne închinăm înaintea Ta, We are here to worship cu you frați români, with brother and cu sisters in frați Romania, canadieni, with Canadians, cu oficialități. with the officials. Cu toții spunem, mărit să fie numele Tău. Together we say, praise your name. Îți mulțumim pentru țara aceasta binecuvântată. We thank you for this wonderful blessed Ne rugăm să country. binecuvintezi Canada. We ask that you bless Canada. Ne rugăm să binecuvintezi România. We ask that you bless Ne Romania. rugăm să aduci pace în Ucraina. We pray that you bring peace to Ukraine Ne rugăm să aduci pace în lume. and peace over the world. Ne rugăm să binecuvintezi conducerea Canadei. We ask that you bless the government of Canada. Și dacă trebuie, schimbă-le mintea să meargă după adevărul Tău. And if needed, please change their mindset so that they can worship your truth. Ne rugăm să binecuvintezi orice persoană pusă în dregătorie. We ask that you bless every person that is put in the government. Special mulțumim pentru domnul consul și doamna consul. Ne rugăm să binecuvintezi întreaga echipă a Consulatului Român din Vancouver. We ask that you bless Mr. and Mrs. Consulate of Romania and Vancouver and their entire team. Îți mulțumim pentru frumoasa legătură We de thank you for prietenie. the beautiful friendship we have with them. Ne rugăm să binecuvintezi românii. We ask that you bless the Romanians. Ne rugăm să binecuvintezi canadienii. Bless the Canadians. Vrem să te slujim pe tine ca Dumnezeul cerului și al pământului. We want to worship you as the God of heaven and earth. În numele Tatălui, In the name of the Father, a Fiului of the Son, și al Duhului and of Sfânt. the Holy Spirit. Ne rugăm să binecuvintezi We ask that you și bless mâncarea. our food. Mulțumim că avem din belșug. Thank you for the wonderful abundance. Doamne, sunt oameni care suferă de foame și de sete. Lord, we know there's people that are hungry and thirsty, Unii din cauza războiului, some because of wars, alții din cauza lipsurilor și nevoilor. and some because they are in poverty. Ne-ai învățat să fim generoși. You taught us to be generous. Ajută-ne la asta. Please help us in this. Mulțumesc pentru toți prietenii care au venit să fie cu noi astăzi aici. Thank you for all the friends that have come here to be with Și us cei today. care ne vor privi pe Live stream. live, pe internet sau orice altă mijloc. And those that will witness this outing on internet or Binecuvintează-i other pe platforms, toți. please bless them. Și îți mulțumim că ești cu noi. And thank you that you are În with numele us. Domnului Isus Hristos, In the name of Jesus, Salvatorul our nostru. Savior. Amin. Amen.
Let's hear it for Canada!